Ministrul Sănătății Sorina Pintea a declarat ieri seară că singura bancă de piele din România, care funcționa la Spitalul Grigore Alexandrescu din București, a fost închisă în decembrie 2017, deoarece nu mai putea funcționa în condiții de maximă siguranță. Alte trei ar fi trebuit să fie construite la Iași, Târgu Mureș și Timișoara, însă din cauza problemelor cu terenurile, proiectele au rămas doar pe hârtie. Ministrul Justiției Tudorel Toader a declarat că procurorul general Augustin Lazăr și-a numit drept consilier personal un procuror care l-a intervievat atunci când a candidat pentru funcție. Situație similară având loc și după controlul inspecției judiciare de la parchetul general cu 3 inspectoare. Ministerul Afacerilor Externe anunță românii care doresc să călătorească în regatul Danemarcei că a fost prelungită perioada efectuării controalelor la frontiera danezo-germană până la data de 11 mai 2019. Persoanele care nu prezintă acte de identitate valabile sau refuză controlul autorităților daneze vor fi oprite de la tranzitul în Danemarca. Israelul vrea să consolideze relațiile cu România, Bulgaria și Grecia pentru promovarea politicilor israeliene și pentru a modifica atitudinea ipocrită și ostilă a Uniunii Europene, a afirmat premierul israelian Benjamin Netanyahu înainte a reuniunii din orașul bulgar Varna. Președintele american Donald Trump a anunțat ieri că intenționează să emită un ordin executiv prin care cererile de azil ale imigranților care au intrat în mod ilegal în Statele Unite să fie respinse. Liderul de la Casa Albă a anunțat că actul în acest sens va fi emis în curând. Toate știrile de ultimă oră vă sunt prezentate de agenția Mediafax.